Salutare tuturor, sunt Ionuț, sunt Samsung Mobiler din România. În acest material voi face o scurtă recenzie noului mirrorless smart de la Samsung NX30. Să trecem la treabă. NX30 este urmașul lui NX20 și aspectul său continuă linia acestuia de tip clasic premium. Față de NX20, la exterior găsim câteva diferențe. Gripul este acum cauciucat, permițând o priză foarte bună și operarea aparatului într-un mod ergonomic. Avem un ecran tactil nou, de înaltă rezoluție, cu diagonala de 3 inch. Este de tip Super AMOLED, cu o reprezentare realistă a culorilor și pivotează pe mai multe axe pentru a ușura fotografierea din unghiuri mai puțin obișnuite. Ca o noutate, vizorul electronic, cu o densitate a imaginii de 4000 de puncte per inch, este rabatabil până la un unghi de 80 de grade pentru momentele în care ecranul tactil chiar nu poate fi folosit. Acesta este activat de un senzor de proximitate și este ajustabil. Găsim și un selector pentru ciclul de fotografiere, cadru unic, rafală, temporizator și multiple expunere pentru îmbinarea ulterioară în vederea obținerii de imagini HDR. Restul butoanelor au fost un pic rearanjate și permit accesul direct către parametrii de fotografiere, iar multe dintre ele pot fi particularizate de către utilizatorii avansați pentru a eficientiza procesul de fotografiere. Bateria este acum de 1410 mAh și un ciclu mi-a permis în medie 350-400 de cadre, folosind majoritar ocularul electronic și ecranul cu luminozitate autoreglată. La interiorul lui NX30 găsim un senzor APS-C nou cu o rezoluție de 20,3 megapixeli. Spațiile dintre pixele au fost micșorate astfel încât dimensiunea acestora este acum mai mare, permițând o mai bună captare a luminii. Mecanismul de focalizare este hibrid și combină detecția fazei și pe cea a contrastului, iar în centrul senzorului focalizarea se realizează folosind un sistem în cruce. Acesta este foarte util în cazul în care obiectul pe care dorim focalizarea are suprafața cu șablon repetitiv. Focalizarea se face rapid și precis și funcția Touch to Shoot permite alegerea cu ușurință a punctului de focalizare și fotografierea prin simpla apăsare a ecranului tactil. Ca moduri de fotografiere găsim moduri complet automatizate precum Auto și Smart, unde aparatul ajută utilizatorul să obțină cadre reușite prin setarea parametrilor optim și o ușoară postprocesare, funcție de scenariul de fotografiere selectat. Pe lângă aceste moduri găsim și modurile clasic creative PASM, unde parametrii de fotografiere sunt ușor de modificat de către utilizator, atât prin butoane și roți selectoare, cât și prin intermediul ecranului tactil. Este prezent și modul iFunction, mod inteligent de fotografiere specific Samsung, mod în care se pot ajusta parametrii tip adâncime de câmp sau contrast prin apăsarea butonului iFunction de pe obiectiv, fotografierea devenind astfel mai facilă și mai creativă. Pe lângă acestea, utilizatorul își poate crea 10 moduri personalizate de fotografiere, dintre care 2 pot fi alocate pozițiilor Custom 1 și Custom 2 de pe roata de selecție a modului de fotografiere. Meniurile aparatului sunt facile, logic structurate și ușor de navigat. Caracteristicile sunt ușor de identificat și sunt oferite indicii ajutătoare în cazul în care se zăbovește asupra uneia. Procesul de fotografiere este simplu pentru cei care nu au cunoștințe avansate despre fotografie. Așa cum spuneam, este disponibil modul Smart, iar pentru creativitate se poate modifica stilul de culoare al fotografiei sau pot fi aplicate în timp real filtre. Pentru pasionați și pentru profesioniști, modurile creative oferă acces către modificarea tuturor parametrilor de fotografiere. Calitatea fotografiilor este foarte bună și faptul că NX30 poate fotografia cu o viteză de 9 cadre pe secundă este un avantaj atunci când vrem să înghețăm acțiunea. Obturatorul este capabil de o viteză maximă de 1 pe 8 misecunde. Detaliile și culorile sunt realist reprezentate, iar faptul că se poate fotografia și în format RAW reprezintă un avantaj pentru eventualele postprocesări. La acest capitol, prezența în pachetul NX30 a Adobe Lightroom 5 este și aceasta un plus. Sensibilitatea ISO a lui NX30 este de maxim 25600. Zgomotul de imagine este bine ținut sub control până în jurul valorii de ISO 6400, peste această valoare cadrele fiind totuși partajabile sau de imprimat la dimensiuni mai mici. Videografii se vor bucura de controlul total pe parametrii de filmare și de faptul că acum sunetul poate fi captat și prin dispozitive externe care să se conecteze la conectorul standard de 3,5 mm și nivelul audio este reprezentat pe ecran și ajustabil. Aceasta, pe lângă portul HDMI, prin care semnalul poate fi înregistrat necomprimat, Full HD 30 de cadre pe secundă. Adăugăm modul cinematic de înregistrare video, Multimotion cu timelapse Full HD direct din aparat și înregistrare cu încetinitorul și astfel NX30 este o unealtă puternică pentru videografi. NX30 se evidențiază și cu conectivitatea de care dispune. Poate să realizeze parteneriate cu dispozitive tip smartphone sau tabletă prin NFC sau wireless și în timp real să trimită fotografiile pe care le realizează către unul sau mai multe asemenea dispozitive. De asemenea, poate fi comandat de la distanță cu controlul asupra parametrilor de fotografiere, se pot partaja direct din aparat fotografii sau clipuri pe rețele sociale, e-mail sau stoca în cloud, sau acestea pot fi redate prin DLNA pe dispozitive compatibile cu acest protocol.
În concluzie, avem de-a face cu un mirrorless cu o greutate scăzută, ușor de operat chiar și de un începător, dar senzorul mare, sistemul de focalizare rapid și precis, viteza de 9 cadre pe secundă, fotografiere în format RAW și Adobe Lightroom 5 inclus și posibilitățile de particularizare ale aparatului se potrivesc și avansaților și profesioniștilor în ale fotografiei. Cam atât pentru azi, vă mulțumesc pentru vizionare și în cazul în care v-a plăcut, nu ezitați să vă abonați acestui canal. Pe data viitoare!